Sexul vinde, nu-i așa? Să mor eu. Dacă mă filmez făcând sex cu domnul Voce înspăimântătoare aici de față, o să ai participanți gârlă care o să vrea să stea la hotelul ăsta de modat al tău. Pot să vă ajut cu ceva? Nu-s actor, ce pula mea, nu pot să țin minte astea. Dar de ce crezi că sunt eu aici? Chiar crezi că aș curăța sticlele astea și v-aș asculta cum vă victimizați ca ultimele ștoarfe dacă nu m-ar forța el? Mie îmi place cu forță. Puneți filtrul. Dacă mi mai spui odată mustăți, îți îndesc sticla asta pe gât. No, crezi că aș veni acolo? Ha, adică da, îmi place, vibe-ul, muzica e mișto. Aveți piese ca lumea să-mi va pula. Da, să mor eu, sunteți ultimii triști. Toată lumea are scris pe frunte bla! Mă înțelegi? Vomit. Da, pot, categoric. Da, merg acolo imediat. Ajunge! Nu mă interesează cine sau ce ești. Rămâi aici și faci cumva să meargă. Pentru că nu ți se va mai părea divertisment când o să veghezi un hotel gol căcat coccești. O să meargă. Am încredere în tine. Mă scuzați, dar ce pula mea a fost asta?